Bine ați venit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima perioadă a lunii mai, perioada cuprinsă între 25 până pe 31 mai. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și, desigur, vreau să le mulțumesc încă de la început tuturor celor care mă susțineți prin intermediul comentariilor, gesturilor de apreciere și fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor, iar celor care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Cum de asemenea, nu uitați să folosiți instrumentele puse la dispoziție de YouTube, comentarii, like și hype sau super like, de ce nu? În felul acesta voi vă puteți arăta sprijinul și aprecierea față de acest conținut pe care eu îl public aici pe canalul meu Tarot Flori de Loto. Și acum, dragilor, haideți să trecem la treabă și să vedem care este energia pentru voi în această ultimă săptămână de mai. Avem începuturi care se pregătesc oarecum. De ce? Pentru că avem aici Zodia Scorpion, îl avem desigur și pe Pluton, avem desigur și Neptun și pe Marte. O energie destul de zbuciumată, de vulcanică. Haideți să luăm așa cu începutul. Aș zice că sunteți într-o fază în care, sau într-o situație în care deja ceva s-a construit, dar parcă începe să-și piardă stabilitatea. Cumva este într-un proces de a nu mai fi atât de important sau chiar într-un proces de cădere. De ce? Pentru că, nu știu, poate unii dintre voi aveți legătură cu Zodia Scorpion sau Berbec, pentru că e o combinație foarte puternică aici, o energie vulcanică, cred că e mult spus. Avem sacrificiul, care ne vorbește de o renunțare conștientă sau obligată, dar inevitabilă la ceva vechi, la o situație, o structură veche, pe care trebuie să o lași în urmă. Să te eliberezi poate emoțional de o anumită relație, de o anumită situație și în felul acesta, dacă, cum să spun eu, e ca și cum n-ai putea să mergi înainte până nu renunți la ceva. Dar cred că factorul cel mai important e acela că veți avea parte de o transformare la nivel psihic foarte profund. Și veți renunța la un anumit control. Vulcanul, de asemenea, vine și el cu o energie de început și nu orice fel de început, un început exploziv. Tocmai de aceea v-am spus, ceva se dărâmă, dar imediat începe și nu oricum. O faci cu acțiune, o faci cu curaj, cu optimism. Da? Începi să crești prin ceea ce faci în acest moment, prin decizii îndrăznețe, prin încredere foarte mare în voi, prin optimismul care vă împinge să nu vă opriți, chiar dacă aici ceva se va dărâma. Mergem mai departe și haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Vărsător în săptămâna 25-31 mai, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem.
o energie destul de puternică pentru voi, dragilor. Și trebuie să vă spun un lucru. Cât de curând, un pic o să mai dea, să zicem, un respiro. Eu așa îi spun, un respiro. Voi aveți oricum pe Pluton în zodia voastră pentru încă vreo 18 ani. Dar luna viitoare, în iunie, intră un pic în retrogradare și poate și nouă, celorlalte zodii, ne dă un respiro, să spunem așa, în sensul că nu se vor mai întâmpla așa succesiv tot felul de schimbări bruște. Dar asta nu înseamnă că nu va trebui să ni le însușim sau să le rumegăm, cum spune românul, ca să vedem exact de ce s-au întâmplat și ce lecții avem de învățat. Avem așa, carul, 9 de monede, luna, 10 de bâte și surpriza. Dragilor, pe partea muncii și pe partea relației, lucruri importante. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm 9 de monede, clarificăm luna pentru dragii mei din Vărsător, clarificăm 10 de bâte, clarificăm 10 de bâte, și așa grab aici, clarificăm 10 de bâte. Și clarificăm surpriza. Bun. Haideți să vedem. Partea asta cu munca, să vedem ce se întâmplă aici. Carul, arcanul major, carul vine influențat de un as de monede, o ofertă importantă care îți deschide o ușă și eu aș spune nebunul vă reprezintă și asta nu e o jignire, vă reprezintă pentru că reprezintă zodia Vărsător, curajul și rebelul, revoluționarul Vărsător. Voi aici ați primit o ofertă în care vă aruncați așa, pur și simplu. Și eu trebuie să vă spun că această ofertă, într-adevăr, poate să aibă ceva potențial, dar e într-adevăr o oportunitate nouă de muncă, de un proiect nou. Dar eu aș spune că în situația de față, nebunul alături de un as reprezintă acel nebun pur, care nu gândește foarte mult, care se aruncă pur și simplu. Adică acea reprezentare tipică a energiei lui Uranus, revoluționară, care duce la acest arcan major, carul. Asta înseamnă că vrei să duci la capăt ceva important legat de muncă sau vrei să coordonezi o anumită situație folosindu-vă foarte mult de o anumită planificare, de un anumit plan, în așa fel încât să vă atingeți un obiectiv. Și bine ar fi să o faceți și să nu cădeți în această energie totuși a nebunului, care nu se uită stânga-dreapta. Tind să cred că, cel puțin inițial, cam asta a fost energia voastră la început când ați aflat de această ofertă, de această oportunitate. Și e posibil în această săptămână totuși să vă dați seama că lucrurile nu pot merge așa pe nevăzute, să nu vă interesați, să nu vă informați, să nu vă faceți un plan, să nu respectați vreun termen sau să nu vă organizați niște pași foarte clari. Există hotărâre și se pare că sunteți în situația în care să continuați să căutați soluții pentru a rezolva, nu știu, posibile probleme, poate dificile, care țin de muncă, la locul de muncă, în afacerea voastră, în colaborările voastre.
Pe partea bănuților, un 9 de monede, o reușită care vine din partea, o sumă de bani care vine din partea unei energii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, că e o mamă, că e o soacră, că e cineva care vă sprijină cu o anumită sumă de bani. E bine cunoscut, regina de monede, îi se mai spune mama tuturor răniților, care e acolo, că mereu are ea ceva pus deoparte acolo pe la saltea, pe dulap, pe cine știe pe unde, dar la voi cu acest 9 de monede se pare că reușiți ceva. Nu e neapărat o sumă mare de bani, dar sunt suficienți pentru, nu știu, a-ți permite tu să-ți faci o mică plăcere sau să ai ceva bănuț, să-ți rezolvi o anumită situație. Mergem mai departe, pe partea relației. Avem Luna. Pe partea relației să știți că sunteți într-o săptămână în care anumite lucruri sunt destul de confuze, dar pe de altă parte, aici avem tot tot zodia rache sau pești, nu pești. Aici avem rac și aici avem pești. Dragilor, există aici o influență care ar putea veni din partea familiei, unuia dintre voi. Pentru că vorbim strict de relația de cuplu, da? Care va aduce, mai ales prin optul ăsta de bâte, va aduce anumite sentimente, poate din partea voastră, poate din partea perechii voastre, dar aici totuși eu văd o influență din partea ori a unor apropiați, ori din partea unei familii, care vă va pune un pic în ceață așa. Și parcă o să ziceți, dom'le, dar eu nu mai înțeleg nimic. Ce se întâmplă până la urmă? Cine coordonează în relația noastră? Ceva de genul ăsta. Optul de bâte este vorba de, ne vorbește foarte mult de impulsivitate. E posibil uneori să vă grăbiți prea mult și să nu acordați prea mult timp propriei relații. Voi sau partenerii voștri. Zecele de monede, așa cum am mai spus, este energia care îmi vorbește de lucruri bazate prea mult pe rutină. Sau, cum am mai specificat, o presiune din partea familiei din cauza unor, nu știu, idei tradiționale, principii tradiționale, lucruri care vă, în afară că vă ridică niște semne de întrebare, dar nici nu prea vă plac. Energia vărsătorului este o energie libertină, o energie care nu-i place să fie încorsetată de reguli foarte stricte și mai ales dacă voi nici măcar nu le vedeți un sens. Și atunci această săptămână pentru voi va fi una în care pot apărea niște neînțelegeri, pot apărea suspiciuni între voi, pentru că va lipsi probabil o comunicare reală. E posibil ori voi, ori partenerii voștri să ascundeți anumite lucruri sau emoții. Cum de-al minteri poate interveni gelozia, neîncrederea, mai ales dacă începeți să faceți tot felul de presupuneri sau să interpretați greșit un anumit comportament al celuilalt. Adică aici trebuie avut un pic de grijă, mai ales că se vede clar această energie de sacrificiu, de vulcan, o energie gata, numai până aici. Se vede mai ales accentuată foarte mult pe partea asta a relației. În ceea ce privește cei singuri, voi dragilor, știu dacă cred că mi-a mai apărut cărțile astea, nu știu dacă la Capricorn, posibil. La voi, vă simțiți, cum să spun eu, încovoiați, ca să spun așa.
sunteți poate într-o perioadă în care tocmai ați încheiat, posibil, o relație de curând cu lumea aici. O relație poate la distanță, pe care ați avut-o cu cineva la distanță și în acest moment e ca și cum ai rămas în spate cu toate hângăralele, cu toate problemele, cu toate responsabilitățile. Și în acest moment, pentru voi, 10-le ăsta de bâtă, de fapt, indică niște responsabilități, limitări, cu sarcini poate de dus la bun sfârșit, cu eforturi poate financiare foarte intense, cu multă presiune, pentru că ceva s-a încheiat. Și ținând cont că este pe parte sentimentală, probabil o relație, o căsnicie, o legătură pe care voi ați avut-o poate cu cineva, cum am mai spus, ori la distanță, ori mai este o situație în care voi poate sunteți prea selectivi, da? Sau poate așteptați prea mult relația aia perfectă care nu mai vine și nu puneți accent foarte mult pe viața asta. Vă concentrați pe partea de muncă, de bani, de confort și mai puțin, și asta poate să fie, și asta duce la această supraîncărcare, din păcate. Depinde de voi dacă o duceți, le duceți în spate sau pur și simplu vă gândiți voi mai bine și asta e așa că eu trebuie să, e adevărat, trebuie să fiți atenți și să fiți responsabili în viața voastră personală, dar totuși trebuie să dați o șansă de, în așa fel încât să vă organizați timpul și efortul și pentru partea asta sentimentală. Dar aici, cum am mai spus, depinde de fiecare în parte. Săptămâna, surpriza săptămânii vine cu acest 4 de cupe, influențat de îndrăgostiții și un 7 de bâte. Dragilor, o acțiune pe care voi ați avut-o sau o aveți chiar și în acest moment, în care simțiți nevoia să vă apărați, că e un drept, că e o relație, o situație. Dar în această acțiune de a sta în apărare, a sta a rezista, a avea curaj să faci față unor provocări, probabil că ar trebui să luați și o decizie. Aici avem Zodia Gemene. Ar trebui să luați o decizie care să, nu știu, vis-a-vis poate de conexiuni, de parteneriate. Trebuie să faceți o alegere. Iar această alegere va duce la acest 4 de cupe. Sunteți foarte... Nu știu, există un sentiment, nu știu dacă voi ați ales ce trebuie, pentru că eu aici văd un sentiment de nemulțumire și o să vă dați seama, poate că o să reevaluați această alegere pe care voi ați făcut-o sau poate vreți să o faceți. O să o reevaluați și de ce? Pentru că sunteți nemulțumiți, ceva nu iese cum trebuie. Probabil că vă lăsați un pic manevrați așa de anumite sentimente, de anumite emoții când luați această alegere, când luați această decizie, în dorința voastră de a înfrunta sau de a scăpa de o anumită provocare, de o anumită stare de tensiune. Dar ceva vă va nemulțumi, așa că veți regândi, reevalua. Haideți să vedem acum și care este mesajul îngerilor pentru voi, dragilor din Vărsător, pentru săptămâna 25-31 mai. Și avem pe Sitael. Poți să spui adevărul? Azi este întrebarea lui Sitael. Încearcă să faci un exercițiu spunând un adevăr. Este un îndemn, probabil, voi știți, acum voi trebuie să adaptați despre ce adevăr este vorba.
Poate că este o stare de fapt în care voi mental vă mințiți singurei, cunoscând de fapt care este realitatea, iar provocarea lui Sitael este tocmai aceea, de a spune cu glas tare de fapt care este adevărul și de a-l accepta, probabil. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Într-adevăr aveți o săptămână foarte vulcanică, foarte activă, dar știți cum e, nimic nu este întâmplător. Eu vă mulțumesc tare mult că mi-ați fost alături și până data viitoare când ne vom reîntâlni, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.